Dragi prieteni, bine ați venit la un curs de alchimie. Începând cu acest episod, dau startul unui curs liber pe acest canal de YouTube în care îți voi prezenta alchimia între artă și știință în mod gratuit, mai ales dacă te și abonezi ca să fii notificat la timp. Cei care mă cunoașteți deja, știți că am o pasiune pentru această artă, o experimentez și mă documentez continuu, fiind mereu antrenat în științe hermetice și ezoterice. În acest curs mă voi poziționa cumva între cele două caracteristici ale alchimiei, ce se prezintă atât ca știință, cât și ca artă. Pentru că în definiția ei, alchimia este o artă și știință antică practicată de mii de ani. Scopul alchimistului era de a transforma metalele comune în aur, de a descoperi elixirul vieții și de a înțelege secretele universului. Ei, seria de materiale video pe care le voi posta va căuta să te conducă într-un curs complet de, familiarizare cu acest concept, abordând introducere în alchimie, privind originea ei, scopul ei, contribuțiile ei în cadrul societății, urmând apoi să continuăm cu fundamentele științifice ale alchimiei, teorii principale, procese alchimice principale, urmate de simbolism. Aici vom studia simboluri legate cu arta vizuală, vom studia câteva manuscrise alchimice, ilustrații, semnificația lor, pentru a le realiza ulterior proiecte practice de artă alchimică și replicarea de experimente alchimice. Cam aceasta va fi călătoria noastră, culminând cu realizarea unor proiecte pe care, dacă dorești, le poți prezenta într-o expoziție specifică. Așa cum am spus, cursul de față se poziționează între cei doi poli, știință și artă. Dacă vrei să abordezi alchimia ca știință, am pregătit un curs dedicat în acest sens. Găsești un link în descriere care te va duce direct către detaliile necesare. Dacă vrei să abordezi alchimia ca artă, de asemenea am pregătit un curs dedicat în acest sens, care te conduce pas cu pas către realizarea unei opere de artă alchimice cu impact asupra lumii și mesaj profund. Găsești la fel link în descriere pentru a afla detaliile necesare. Ambele cursuri au ca scop să te conducă către realizarea practică a cel puțin unui proiect ales conform abilităților tale și dorințelor tale, ca în final să poți participa la o expoziție comună, dacă dorești, sau să îți creezi propria expoziție care să te satisfacă cumva și financiar. Din punct de vedere științific, alchimia poate fi definită ca o știință a transmutației, deși este adesea văzută ca o pseudoștiință. Însă există o mulțime de dovezi care sugerează că alchimia a fost, la bază ei, o știință reală, bazată pe principii științifice solide. De altfel, transmutația la care se referă alchimia este procesul de schimbare a naturii sau a proprietăților unei substanțe. Ideea care a penetrat abordarea comună până în zilele noastre, cum că transmutația la care face referire la alta alchimică este de a transforma natura metalelor comune în aur, vine cumva de la această idee a transmutației. Deși alchimia poate fi definită ca o încercare de a schimba natura lucrurilor prin intermediul experimentelor științifice și a gândirii filozofice, deci și a metalelor, aceasta este mult mai mult decât atât.
Alchimiștii credeau că toate materialele din univers, tot ceea ce există, sunt compuse din aceleași elemente fundamentale care pot fi transformate prin intermediul proceselor chimice și al simbolismului spiritual. De aceea, alchimia se ocupă de transformarea materiei atât la nivel fizic, cât și la nivel spiritual. Pe lângă faptul științific, alchimia este de asemenea o artă. Alchimiștii vechi erau preocupați nu doar de rezultatul transmutației, ci și de procesul în sine. Ei credeau că transmutația este un simbol al transformării spirituale și că procesul de transmutare a metalelor poate duce la o mai bună înțelegere a propriei persoane, cât și a Universului. Acest fapt este singurul lucru concret ce s-a dovedit a fi real și fără tăgadă în rândul tuturor celor ce au cochetat cu procesele alchimice. Poate că nu toți au ajuns să transforme plumbul în aur la nivel fizic, dar toți au reușit să transforme plumbul ca simbol al soarelui negru cunoscut ca și Saturn în aur ca simbol al soarelui de lumină. Viziunea lor asupra lumii s-a schimbat. Percepția s-a schimbat. Atitudinea în fața morții s-a schimbat, înțelegând în acest proces un mecanism al vieții ce i-au ridicat la un nou nivel de conștiință. Viziunea privind locul omului în lume, în univers, a devenit mult mai complex și în acest sens, singurul lucru concret la care toți alchimiștii au ajuns a fost de natură spirituală. La nivel fizic, și unor regi din secolele 8 până în secolele 14, le creștea rezerva de aur fără a se cunoaște proveniența sa. Tot ce se cunoaște era că în jurul lor erau numai alchimiști. La nivel spiritual însă, toți declară o transformare vădită de percepție, de viziune asupra realității. În acest curs vom aborda alchimia din punct de vedere al aportului științific dovedit, vom urmări năzuințele ce au motivat alchimiștii în procesele lor, cât și minunatul proces în sine care devine indiscutabil o artă. Din punct de vedere științific, am acordat atenție specială în cursul special Alchimia ca știință. Din punct de vedere artistic, am acordat atenție specială în cursul Alchimia ca artă. Aici însă ne vom situa între cele două abordări și vom urmări năzuințele alchimiștilor, ceea ce ne plasează indiscutabil în abordarea alchimiei între artă și știință. Înainte de toate, cred că este necesar să cunoaștem și să înțelegem ce era de fapt sau care era de fapt obiectivul alchimiștilor. Nu era unul singur. Deși toți ținteau către marea operă numită și Piatra Filozofală, însă nu toți ajungeau acolo. Și atunci alchimiștii aveau mai multe obiective pe care încercau să le atingă prin practicile lor, pentru că astea erau cumva pietre kilometrice în demersul lor care determinau o anumită realizare și un punct esențial de referință. E ceva ca în genul, când pleci într-o călătorie mai lungă, treci prin mai multe orașe. Unele mai mari, altele mai mici,
Ele reprezintă obiective și cumva stații de repaus și odihnă, dacă vreți să le spunem așa, dar destinația finală nu a fost atinsă. Cam în același fel. Obiectivele alchimiștilor erau diferite în funcție de determinarea lor, dar erau și împărțite pe obiective mai mici. Cele mai importante dintre acestea erau cele trei principale: transmutarea metalelor, obținerea elixirului vieții și cunoașterea secretelor universului. Hai să-l luăm pe rând. Alchimiștii credeau că toate metalele sunt făcute din aceeași materie primordială care poate fi transformată prin intermediul proceselor chimice și spirituale. Scopul lor era de a găsi o metodă de a transforma metalele comune, cum ar fi fierul sau cuprul, în aur. Această transformare a metalelor a fost obiectivul principal al alchimiștilor, însă asta datorită faptului că ei credeau că aurul era fiind un metal perfect, reprezintă armonia și perfecțiunea. Încercând o varietate de metode pentru a transforma aceste metale comune în aur, unele dintre aceste metode erau bazate pe principii chimice solide, în timp ce altele erau mai mult bazate pe crezuri, pe religii, pe superstiție, pe ritualuri. Una dintre cele mai comune metode de transmutare era metoda cuptorului. Ei amestecau metalul comun cu alte substanțe, cum ar fi mercurul sau sulful, și apoi îl încălzeau în cuptor. O altă metodă populară de transmutare a metalelor era metoda elixirului. Ei credeau că dacă pot obține acest elixir al vieții, pot transforma metalele comune în aur și de aceea ei căutau să obțină acest elixir pentru a face și transmutări de metale și să obțină prelungirea vieții. Cum am mai spus, deși nu toți alchimiștii au reușit să transforme cu succes metalele comune în aur, munca lor a contribuit la dezvoltarea chimiei. Ei au descoperit o serie de substanțe, au descoperit procese chimice care au fost folosite de către oamenii, de către chimiștii ulteriori și sunt folosite astăzi de chimiștii moderni. Există totuși dovezi care sugerează că alchimiștii au avut succes în a transforma metalele comune în aur, dar aceste dovezi sunt controversate. Ca de obicei, argumentele se împart pro și contra, în favoarea transmutării și contra acestora. Argumentele contra transmutării ar fi lipsa dovezilor științifice, pentru că, în ciuda numeroaselor încercări, nu există dovezi științifice care să demonstreze că această transmutare a plumbului în aur este posibilă. Toate afirmațiile despre existența acestei transmutări se bazează pe credințe sau pe dovezi anecdotice. Una din argumentele contra transmutării. Un alt argument contra transmutării sunt legile fizice, care aceste legi susține că masa nu poate fi creată sau distrusă, sugerând faptul că este imposibil să transformi un metal cu o masă mai mică, așa cum ar fi plumbul, într-unul cu o masă mai mare, cum ar fi aurul. Alt argument ar fi dificultățile tehnice, pentru că pentru a realiza această transmutare ar fi necesară o tehnologie avansată care nu este disponibilă în prezent. Și un alt argument, susținut de cei care sunt contra acestei transmutări, posibilitatea de a fi folosită în scopuri rău intenționate. Că dacă ar fi posibilă această transmutare, această tehnologie ar putea fi folosită pentru a produce arme
sau pentru a finanța activități ilegale. În contrabalans vin argumentele în favoarea transmutării. Hai să le vedem. Unul din aceste argumente este însăși existența unor substanțe cu proprietăți transmutatoare. Pentru că există o serie de substanțe naturale, cum ar fi unele plante, unele minerale, care au fost folosite de alchimiști în încercarea de a transforma de a face această transmutație. Acele substanțe ar putea avea proprietăți care să permită transmutarea metalelor. Știm astăzi că bijutierii obișnuiesc în procesul de topire al aurului să folosească o substanță pentru a îndepărta impuritățile din metal, aducându-l astfel la o stare cât mai pură. În mod similar, o substanță ar putea integra alte metale în aur sau ar extrage aurul pur din metalele inferioare. Sună destul de logic. Un alt argument în favoarea transmutării stau descoperirile recente în domeniul fizicii. Dacă mergem în domeniul fizicii nucleare, putem observa că este posibil să se transforme un element într-altul prin intermediul reacțiilor nucleare, însă aceste descoperiri sugerează faptul că ar putea fi posibil să se transforme plumbul în aur prin intermediul unor reacții similare. Și un alt argument este motivația economică. Fiind un metal prețios, aurul, transmutarea plumbului, un metal ieftin, în aur ar avea un potențial economic destul de uriaș. Asta ar motiva cercetătorii să continue să caute metode pentru a realiza această transmutare. Un alt argument este existența unor experimente care par să demonstreze această transmutare. S-au raportat de-a lungul secolelor experimente care par să demonstreze că este posibil să se realizeze această transmutare. Cu toate acestea, experimentele acestea sunt contestate pentru că nu au putut fi reproduse constant și în mod independent. Cu toate aceste argumente pro și contra, cercetările în domeniul fizicii nucleare oferă speranța că în viitor ar putea fi posibil realizarea acestei transmutări. În cursul Alchimia ca știință, îți oferă argumente și rețete pentru a experimenta tu însuți aceste procese. Din cadrul acestor experimente, aici îți dau doar o temă de gândire. Fii atent. Știm cu toții modalitatea în care aurul este comercializat astăzi pe piață. Valoarea lui este stabilită în carate. Caratele reprezintă indicativul de puritate existent într-un aliaj ce conține aur într-o bijuterie sau lingou. De obicei, bijuteriile poartă însemnul 585, ceea ce indică o puritate a aurului de 14 carate. Asta înseamnă că bijuteria respectivă este confecționată dintr-un aliaj metalic ce conține 585 părți aur și restul alte metale, cupru, argint, bronz, aluminiu, etc. Deci, puțin mai mult de jumate este constituit din aur. Un produs din aur de 18 carate poartă semnul de 750, ceea ce denotă faptul că acest produs conține 750 părți de aur, iar restul alte metale, cupru, argint, bronz, iar aurul pur de 24 de carate poartă marcajul 999 și este de obicei livrat ca și lingou. Prețul gramului de aur
diferă clar, evident, în funcție de caratajul respectiv. Și acum îți ridic o temă de gândire. Dacă ai amestecat 33 grame aur pur cu 25 grame de cupru, 20 grame de bronz, 12 grame de aluminiu și 10 grame de argint, ai obține 100 de grame de aur de 8 carate. Hai să vedem așa, o estimare aproximativă a postului. Aurul de 24 de carate, la ora asta când înregistrez, când fac acest video, este undeva la 260 de lei gramul. Asta însemna că 33 de grame mi-ar costa undeva la 8500 și ceva, 580. Cuprul, iată acolo, prețul pe gram este 0,04 lei. Ne trebuie 25 de grame, dăm 1 leu pe el. Bronzul ne costă și asta vreo 6 bani, aluminiu ne costă și asta vreo 12 bani, iar mai trebuie ceva argint, vreo 3,5 grame, dăm și pe asta 35 de lei. În total, pentru acest aliaj de 100 de grame, scoatem din buzunar un 8616 lei. Astfel, dar, pentru suma aceasta, 8000, hai rotunjim, 8617, obții 100 grame de aur la 8 carate. Și acum vine magia. Dacă ai avea o substanță asemeni boraxului, cel folosit de bijutieri, dar nu pentru a îndepărta impuritățile metalice așa cum face boraxul, ci a le integra și a le duce la nivelul de masă al aurului pur de 24 carate, dacă ai ai aplica-o peste acest amestec de aliaj și ai obține 100 grame de aur pur de 24 carate. Astfel, cele 33 de grame folosite în aliaj devin acum 100 de grame. La valoare de 260 de lei gramul, valoarea totală a celor 100 de grame se ridică la 26.000 de lei. Am spune cu alte cuvinte că obții un profit de 17.383 de lei doar prin manipularea și transmutarea materiei. Ce-ți lipsește? Substanța magică, evident. Rețeta totală. Timpul potrivit, formula transmutării, acel, hai să spunem, hocus pocus sau abracadabra vocalizat ca undă sonoră, și pe această linie vine cursul Alchimia ca știință, care să te ghideze, să te stârnească în procesele experimentale și să vezi cu ochii tăi procesul lent, evident, dar sigur al transformării. În lecția următoare vom continua cu celelalte două obiective, elixirul vieții și cunoașterea secretelor Universului, pentru a nu te obosi cu atâtea informații încă de la început, încă din prima lecție. Ne vedem lecția următoare, continuând aceste obiective, ca apoi să trecem la istoric. Ne vedem data viitoare. Ține aproape.